Și dacă nu-ți faci munca, să zic, cu plăcere și, nu știu, te plângi într-una, pierzi din suflet? Păi asta e formă, am putea discuta și de domeniul ăsta. Care sunt formele de a-ți murdări sufletul și de a-l pierde. Ei, asta că în momentul când eu încep să mă plâng și nu-mi place ceea ce fac și asta e o formă de a murdări sufletul. Clar, mi murdăresc. Dar tot ce înseamnă minciună, băfă, uh, știu eu, alcool în exces, știu eu, alte substanțe, astea sunt forme prin care eu murdăresc sufletul. Ideal ar fi să ne găsim sau să facem ceea ce ne place. Eu fac ceea ce îmi place. Dar e mai greu adică, știți cum e, toată lumea, sau multă lume întreabă, dom'le, care e misiunea mea personală sau ce trebuie să fac eu în viața asta sau... Și am ajuns la concluzia, da, unele misiuni îți pot date, sunt unele misiuni care sunt karmice. Și, na, te-ai născut, te duci ca tramvaiul pe june, că ești medic, că ești profesor sau ceva. Dar la un punct s-ar putea să ajungi în situația în care îți poți alege. Și eu mi-am ales, inclusiv, adică am și activitatea asta de terapeut, dar am și un business și am început să fac și altceva. Și asta, a treia chestie, am cerut-o. Am cerut-o acum 2 ani. Și efectiv am zis, Doamne, uite, vreau să fac asta, mă rog, în cadrul unei rugăciuni am cerut, vreau să fac și asta, la, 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 la. Bun. Și am început să stau, să studiez, să pun osul la treabă, să iau cursuri, să mă documentez. Și am început să mă duc și pe calea asta. Adică misiunile personale, nu mă refer doar la cele care sunt date de Dumnezeu, mai puteți să cereți și voi misiuni personale. De asta nu înseamnă că, na, vreau să devin contabil și îmi pică totul din cer. Adică Dumnezeu îți dă accesul, dacă te rogi, te ajută că îți aduce informația de care ai nevoie sau oameni de care ai nevoie ca tu să poți să te dezvolți în domeniul respectiv, dar clar trebuie să pui osul la treabă și să te zbați un pic pentru ceea ce îți dorești. Și cam așa înțeleg eu partea asta și cu misiunile personale. Adică mai putem și noi să adăugăm la ceea ce ne este dat deja de către divinitate.